Motocicleta noastră atinge Spania, pământul Spaniei, pe roțile ei. Ar putea să ne bage pe un peaj. Wow! Wow! Minunat! Să mai lase natura în pace. Da. Și conductor ne trebuie, și laptopuri, și calculatoare ne trebuie, chipuri ne trebuie. Ce țuguiați sunt munțișorii ăștia. Bun. Hop. Vă poftiți la 36, sunt aici așa. Vin roșu sec, care nu-i rău deloc. Corect. Good morning, people! Nu s-a dat jos de pe motocicletă încă. Doamne, ce priveliște! Ireală! La Malaga să ne luăm motocicleta, să recuperăm motocicleta și de acolo venim acasă. Pe motocicletă. Da, acum suntem în aeroport la Cluj. Și cum se zice, buzduganul l-am aruncat înainte, e deja la Malaga. Da. Am aruncat buzduganul. Da. Am aruncat motocicleta. Deci începe călătoria noastră, începe aventura noastră de aici, din aeroportul de la Cluj. Da. E afișat și zborul nostru. Plecăm la timp. Da, noi suntem Gigi și Nicol și poate ați mai văzut din călătoriile noastre aici pe canal. Anul acesta am hotărât să facem un tur al Spaniei și Portugaliei cu motocicleta. Vom continua cu drumul spre casă, tot pe două roți. Pe scurt, planul nostru a fost să trimitem motocicleta cu o firmă de transport în Spania până la Fuengirola, ceea ce deja am făcut, și apoi să zburăm cu avionul până la Malaga. Mâine vom prelua motocicleta și vom începe aventura noastră iberică. Am rezervat pentru asta un hotel în Fuengirola, așa că acolo trebuie să ajungem în această seară. Am aterizat și semnul ăsta îl căutăm. L-am găsit. Asta este linia marcată cu C pentru Fuengirola. Am găsit și linia, am intrat prin turnicheți cu cardul bancar. Da, asta e prima noastră cazare în Spania, în această aventură care începe acum. Dar pentru o noapte este perfect. Asta e ușa de la dulap. Da, prima seară în Spania. Wow. Am mâncat la acest restaurant și ne-am simțit foarte bine. Viva Spania! Viva! Viva Spania! Atmosfera de vacanță în Malaga, în Fuengirola. Fuengirola! Deci noi mai trebuie să luăm ceva la hotel ca să fim pe măsură. Aici e hotelul în care aici ne retragem. Da, aici stăm. Mergem să facem năniță. Mâine ne întâlnim cu motocicleta. Bună dimineața!
Ne-am trezit și prima priveliște este marea astăzi. Vedem marea, suntem în căutare de mic dejun. Da, asta e peisajul specific. Aici am stat aseară la terasă. Acum e închis. Ăștia deschid de-abia la ora 16 până la 23:30. O vitrină specifică. Deci cum ți se par prețurile? 20 de euro pe kilogram. 20 de euro kilogramul? Foarte tare. Am dat o tură și am ajuns în piață. Între blocuri e mai mare dragul. Temperatura se devine mai joasă. Deci de-aia construiau așa. Deci cum am ieșit dintre blocuri, nu lovit căldura. Sper să rezistăm. Mai târziu ne întâlnim cu motocicleta noastră și pornim la drum. Dar chiar în momentul ăsta, nici măcar în momentul ăsta nu știm exact în ce direcție luăm. Am ajuns la parcarea de unde trebuie să ne luăm motocicleta. Și Gigi nu mai are răbdare. Face supoziții în care dub o fi. Singurul dub este cu număr de București. Și presupunem că motocicleta noastră este și bagajele sunt înăuntru. Dar deloc nu mai are răbdare. Deloc. Preferă să stea în soare decât să stea aici la umbră să aștepte. Și motocicleta noastră coboară cu roțile, atinge Spania, pământul Spaniei, pe roțile ei. Așa chiar. Super. 1, 2, 3, 4, 5. Da, de ce nu se conectează asta? Da, eu. The lady first. Doamne ajută. Nu înțeleg de ce s-a deschis. Încolo. Da, bănuiesc că da, dar nu. S-ar putea... Nu, Gigi. Ba da, și pe acolo văd că se iese, că doar are ambele sensuri. Da, că altfel să dai o tură, dar n-are rost. O știu eu. Vezi. Doamne ajută. Plecăm. Oameni buni, plecăm. Spre Ronda astăzi. Plecăm spre Ronda, deci, astăzi, în caz că nu am fost bine auzită și înțeleasă. Deci, o benzinărică zice că ți apare în 900 de metri, ar zice. Ola! Foarte frumoasă localitate. Fuengirola. Chiar aici. Cred că are și benzină, dacă e benzină. Aici la primul. Da, fără plumb, 98, Ultimate, zicea. Ultimate, asta, verde activă, asta și asta. Cred că astea sunt benzine. Mă duc la plată.
Uite, au și mașini de spălat aici, rufe. Și suntem pompa 1. Merge treaba? Ești gata? One. Thank you. Mă închid și mă deschid că mi-a intrat cea radio iară. Ok. Da. Mă auzi? Da, foarte bine. Da, am alimentat cât cum? 11 litri, 52, care ne-au costat 17,50 euro. Deci, suntem full. Te duci 110 metri înainte, da? Sau, mă rog, te duci... Da, înainte, da, iubire. Acolo, pe acolo. Limitare 100. Văd eu indicatorul aici. E bine. Da, e o stațiune în care să vii și să toți pești aici, așa, la soare, la mare. E foarte frumos, dar nu putem zice că nu. Da. Dar ce frumos ne-am pus noi bagajele. Totul e bine. Când le-am desface, până ne obișnuim și ne facem sistemul care pe unde este, știi cum. Așa, în primele zile e un pic mai confuz, dar după aceea, până ne stabilim ritmul și topografia bagajelor, apoi e bine. Uite mare. Da, marea este înainte și stânga. Marea pe mâna stângă. Acum să vedem cât este de mare vântul pe aici, dar nu cred că e așa mare. Deci este o soluție asta, o opțiune pentru zilele următoare, să o ținem de-a lungul mării. Ție acolo indicatoarele îți arată o temperatură? Cât? Așa arată 31. Nu te-ai prins cablul la ce zboară. Și că acum nu e prea cald, adică e... Încă spunem că e mai bine decât spre Cap Nord. Încă. Păi vedem, ne mai încolo. Da. Spre Cap Nord. O pornim de mâine, păi mâine. Spre Nord. Chaparral Golf Club. Da? Loc pentru toată lumea. Pentru toate buzunarele. Deci avem benzină mai ieftină ca în România. 7,50. Ai zis? Deci 7,50 litri de benzină. Cu atât am alimentat noi. În Fuengirola. Plină zonă. Da, în plină zonă turistică, plină stațiune turistică. Da, e nebunie.
Când o să fim noi pensionari avansați, deci nu începători, poate venim aici să stăm. Că la noi nu e problema așa de mare cu locul, că e problema cu statul. Noi nu prea stăm. Crezi că nu o să ne treacă asta vreodată cu umblatul accentuat. 16 km înainte, tot așa o ținem. Da, sentimentul e că e foarte, foarte lung traseul ăsta prin stațiune, adică multe stațiuni una după alta. Litoralul spaniol de la Mediterana e foarte, foarte frumos și lung. Și cu toate acestea este plin de lume. Nu știu cât ne bagă pe o porțiune, totuși pe AP7. Când ajungem la Marbella, ocolește Marbella autostrada, adică nu vrea să ne bage prin Marbella. Sper că nu ți-l smulge, nu? Da. A7, acolo nu știu ce se întâmplă. Trece prin Marbella, nu trece prin Marbella? Se întrerupe, oricum traseul nostru de pe GPS ne scoate acolo, în dreptul localității, pe autostrada plătită AP7. Și de acolo, cât ocolim Marbella, ca o fel de centură, și pe aia ne bagă pe autostrada A7 și mai încolo un pic ne scoate și ne duce pe drumul spre Ronda. Se zice că e un drum pitoresc, de aia iubit de motocicliști. Că mai erau vreo două variante sau chiar mai multe, dar ăsta e cel lăudat. Se văd munții la orizont, așa, pe dreapta. Niște munți mai înalți. Sunt așa, ca niște umbre. Să știi că eu sunt cu casca închisă. Da. Nu, dar de ce? Eu mă simt bine așa. Nu vreau să mă trezesc cu cine știe ce musafiri nepoftiți prin casca mea. Dar păi văd că nu are nicio treabă cu saluturile. Mă tem că ăsta nu e obicei de pe aici. Poate era pissed off omul din cauza căldurii. Marbella, am ajuns la Marbella, să vedem ce se întâmplă la Marbella cu traseul nostru. Da. Da, ăla zice altceva, Waze-ul tău. Da, ia-te după asta, că acum trebuie să fie bine. Da. A7. S-ar putea să ne bage pe un peaj. Deci, i-am zis, evită tot ce e cu plată. Să vedem cum hotărăște. Wow, ce frumos pe dreapta, da, minunat. Excelent, ce peisaj fain. M-au construit mai pe stâncărăile astea și așa un teren arid, mi se pare. N-am văzut și mai aride.
Uite ce frumos îți arată traseul și în tunel. 6 km înainte. Cred că facem dreapta. 5,4 km. Nu era dreapta. Știi ce spune în felul ăsta? Îți spune să ții banda de dreapta, că înseamnă că ceva se desparte pe stânga. Asta zice el în semnul ăla. Da, deci mare atenție cine vine la cele două autostrăzi AP. Sunt autostrăzi cu plată și A sunt fără plată. Într-un kilometru jumate să o ții pe dreapta, îți arată. 800 de metri, vedem ce se întâmplă. Nu. Du-te încă înainte. Du-te înainte. Știu că la un moment dat este o bârligătură cumva, că trebuie să te scoate pe un girator și te duce spre munte. Da, de-aia trebuie foarte, foarte mare atenție. Aici, da, înainte. Da. San Pedro Alcantara. Pe acolo, pe unde nu merge. Da, pe unde merge și nenea. Cu Duba. Gata, măi, am intrat pe ronda. Fantastic, ce simplu a fost. Da. Dar ce acoperișuri țuguiate așa, ca și muntele ăsta. Ca și vârful ăsta. A, 397. Vezi că e un sens girator în 200 și ceva. Da, a treia ieșire. Fii atent. Una, a doua. Aha, da, perfect. Da, tot înainte. Da, nu prin fântână, pe lângă. Ce îmbietor curge apa asta. Începem. Tot înainte ronda. Pe acolo. Urcăm, începem să urcăm. Urcăm. Munți. 44 de kilometri până la ronda. Ia, uite ce de construcții, unde au construit oamenii ăștia. Toate spocoțate. Aha. Spectaculos. Da, e spectaculos. Wow, minunat. Iar am început să prind posturi străine. Iar mă închid cu comunicația că trebuie să scap de o radio. Wow! Multe complexuri turistice din astea sunt.
ce gropi. Ai zice că ce poți să faci pe prăpăstiile astea? Și uite-te că au construit oamenii tot felul de vile și vilișoare, da? E spectaculos în alt fel, vezi? Decât în Balcani, decât în Carpați, în Alpi. E alt fel. El Madronal ăsta, ce mare e, de unde ne-am oprit până aici tot El Madronal. El Madronal era 4, ăsta e 6 și în față, când ne-am oprit, era mai mic numărul. Dacă stau așa cu mâinile, îmi intră și mie aer în mânecă. Și altă aerizire. S-ar zice că nu-i pantă. Ce perete de munte! Aici au tăiat un pic în stânga să facă drumul. Dar ce semn haios ăsta? Cu grijă să, practic, păstrați distanța. Da. Da. Aha, aproape bine. Place culoarea pietrelor ăstora de aici, așa. Da. Ce piatră roșie. De fapt, dacă ăștia au aici, exploatau în munte mai încolo, unde am vrut eu să mergem și nu știu dacă o să mai mergem din cauza căldurii excesive, în zona Rio Tinto, acolo exploatau cupru mult și totul e roșu, cupru și alte metale. Dar sunt amestecate, sunt culori și de alte feluri, nu numai roșu. Cred că și argint exploatau acolo, aur și argint. Acum exploatează în continuare, dar au lăsat-o mai moale, că s-au extins prin alte părți ale globului. A devenit o companie mamut. Așa că, nu știu, cred că aici au mai redus, că au avut și probleme de mediu. De când s-a trezit lumea să mai protesteze și să se mai ia măsuri de limitare, să mai lase natura în pace. Da. Și conductori ne trebuie, și laptopuri și calculatoare ne trebuie, chipuri ne trebuie, diverse alte chestii ne trebuie, nu? Doamne, ce prăpăstii, ce râpe aici! Ce râpe! Și
4:30 și ajungem la 5. Deci o jumătate de oră mai avem de ne unduit pe aici, pe curbele astea. Ce fain e muntele ăsta! Suntem la 1000 de metri. Asta e un pas ceva. Pasul Cutărescu. Vedem. Da. Oh, ce fain sunt munții ăștia andaluzici. Da, măi, pe acolo cred că mergem, dacă nu cumva prin altă parte, atunci pe acolo. Păi nu? Dar din câte văd, cred că facem așa, pe valea asta. Dacă nu, da, e posibil. Trecem valea undeva acolo, ori pe o curbă de nivel, ori pe vreun pod. Băi, dar ăștia sunt destul de comozi la salutat. Nu prea s-o omoară cu gestul ăsta. Cred că ăștia de pe aici, din loco, nu prea folosesc. Cred că e un obicei mai mult nordic. Da. Deci exact pe acolo am mers, adică mergem. Nu prin altă parte. De motociclete, scria ceva de motociclete acolo. De parcare. Ce țuguiați sunt munțișorii ăștia. Da, și uite, vezi, vegetația urcă până la o anumită altitudine, de acolo încolo. Aici poți face lecții de geografie vis-a-vis de climă și vegetație pe înălțime, pe altitudine. Da, frumos. Parcă văd că peste câteva zile ne cerem la Cap Nord. Ar fi o chestie. Nu, mai vrem aici, la Cap Nord, că ne-am copt. S-a adunat traficul. Și uite ce tăietură aici. Tăietura Turcului. Da, aoleu, sper că nu mergem pe acolo. Nu, aia e altceva. E formată natural. E o cărare totuși. S-ar putea să fie o cărare de hiking. Nu e exclus. Mamă. E frumos. Adică e spectaculos. Mamă, ce stânci aici. Aici de ce nu ar fi făcut o parcare? Știu de ce. Fiindcă e în curbă. Nu au cum să facă o parcare acolo. Că nu-i sigur cu intrarea și ieșirea. Nu? Mă pricep. Peretele ăsta de stâncă e chiar spectaculos. Și atractiv. Mai scrieți altitudinea din când în când, mai oameni buni, ca să nu ne mai tot uităm noi la una la alta. Cât era să pun o plăcuță cu altitudinea? Deci călătorim așa frumos după un camion la 31 de grade Celsius și admirăm peisajul. Nu. Păi nu, asta e. Eu nu făceam aluzii, eu doar constatam. Da. Nu prea te înțeleg ce spui, că iară ți s-a dus microfonul. Acum
da. Wow! Ce chestie îndrăzneață ați făcut-o, tă. A fost foarte bine. Îndrăzneț. Minte n-aș trebuie să ajungem. Cred că se vede. Aia o fi. Da, da. Uite. Aia e. Ronda. Ce marcă de motocicletă ziceai că au? BMW 1300. 22.000 de euro. Voi leu. Înseamnă că sunt niște tineri cu potențial. Da, depinde și de sistem. Că dacă au avut acces vorba ta la un leasing sau la un sistem de rate uman într-o țară civilizată, da, îți permiți și așa ceva. Da, Honda asta nu-i bună, da. Bravo! Ați punctat pe I. Ea ne duce așa frumos și noi o cârcotim că vrem nu știu ce. Acum să fim un pic atenți. În 120 de metri trebuie să te încadrezi pe dreapta și să ieși, bănesc că după podul ăsta sau aici chiar, da, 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 da. Da, pentru că noi ți-am dat fix adresa. Da, welcome to Ronda. Tot înainte. 34 de grade. Mai am știut că la Ronda este atâta, deci nu e ca și cum nu. Dar acum ne testăm și noi vedem cum rezistăm la 34 de grade și țuști. Tot înainte. He. La Sevilla e și mai și. La următorul sens girator, adică cel de la 1 kilometru sau la dreapta. De metri până la sens. Ia uite cum se văd deja construcțiile alea cocoțate. Hop, hop. 500 de metri. Ronda cea fierbinte. Da, da. Liniștit. 210. Da, mă uit, sigur. Păi n-auzi ce frumos ți-l recit, da. Sunt... Uite, vezi că este sens girator acum. Sper să nu fac o figură, să nu... Opa, că nu-i voie. Cum naiba? Zona con... Da, zice... Nu, dacă zice. Da, pe acolo mai trebuie, dar era un semn, n-am înțeles, da. Da, tot înainte. Da, 700 de metri înainte. Wow, ce priveliște! Așa pe dreapta. Restricted except hotel. Hotel. Da, hotels. Ba da, cu excepția hotelurilor, offending drivers will be prosecuted.
Mergem la hotel. Cred că în multe localități sunt acele panouri, că toate localitățile arată așa. Da, vreo 800. Da, tot înainte, ideea e. Tot înainte. Deci s-a ridicat scărița de la... trecem pe podul respectiv. Păi da, normal. Wow. Suntem bine. Sper că toată lumea înregistrează. Adică tot aparatura care o avem. Da, încolo este hotelul nostru și te duci mata drept. Wow, Ronda! Da. Minunat! Încet, așa, cu treabă bună, nu te du mai tare. Ronda. Asta e hotelul Ronda, vezi? Da, asta e asta. Cu tauri, corida. Aici. Da. Da, că e undeva acolo, în oraș. Oh, ce frumos, ce frumos. Așa, aici sunt grădinile alea. Da. Dacă zice să faci. Cum îți zice, așa să faci. Da. Și te mai duci, mata, încă 240 de metri în față, tot înainte. S-ar putea ca pe strada asta, un pic mai încolo. Uite, parcări de motociclete, ai văzut? Deci tot înainte, în 130 de metri, adică nu aici la prima, la următoarea o luăm la dreapta, un pic pe străduță. Cred că e pe colț acolo. Hop. Nu știu care cum, dar ne-o ierta. 90 de metri, 70 de metri. Cazarea noastră este pe mâna stângă, cum o faci pe dreapta? Știi? Să ai grijă, numai. Cale Naranja, asta este. Uite, Hotel Dona Carmen, uite ce. Ăla e hotelul, vezi? No. Te descurci, mă, da, acolo, uite, chiar în față poți opri. Vezi pe dreapta, este loc. Uite acelea. Grijă. Bine, că mă ta crezi că e așa simplu. A moment. Ok. Wow. Iată că am aterizat. Ok. Te văd eu cum. Ori faci așa, te aștept. Să nu te rătăcești numai. Crezi că te descurci? Încerci aici să faci? Te ajut dacă vrei cumva. Aha, așa, și o dai cu spatele și... Nu, e liber. E liber. Liber. Și acum să te trag un pic, da? Te ajut? Ok, da. Hai că te descurci. Bun. Hop. Acum să vedem.
Este loc. Hai, loc și în dreapta. Perfect. Iuhu! Grijă că nu știu. Nu ești obosit, dar ai niște... Da, îi pus și uite. Mor, că e un cauciuc aici, vezi? No, it's not because of that. That don't care. A little bit. Aha. It's a little bit there. It's okay. Ok. Nice. M-a ajuns. Wow. Așa. Ne-am cazat la hotelul Dona Carmen din Ronda. Deci e un hotel de familie, noi Da, și nu știu că în istorie a investit. Mea are numele Carmen, deci... Nu știu că a investit aici. Că... Da, n-am știut acum, dar când trăiești omul află. Da, o să-i sunăm să întrebăm cum e posibil fără să știm noi, care știm tot. Deci soțul meu îmi spune că aici e o temperatură rezonabilă. 28, opinia mea, 28. Vă poftesc la 36, sunt aici așa. Mergem la 36? Mergem, hai. Aici, că aici iar e ok, că nu mai bate vânt. E cald? Da, e un pic mai cald. E bine și călduț. Aici, și aici totul se schimbă, că bate vânt. Așa. Măi, străzile astea, cum și-au construit ăștia cartierele, e că, na, cum să le zicem, cartiere, nu? Cu străduțele astea înguste au multiple facilități. Deci, dimineața e mai răcoare. Iar când e caniculă, pe ele bate vântul. Suntem aici. Aici suntem. Și la recomandarea recepționerului de la hotelul nostru am comandat Seranito, care e ceva friptură de porc cu pâine, vedem. Și am mai comandat ceva fructe de mare, da, și niște vin de Ronda. Da. Și am primit vinul de Ronda. Deci am gustat vinul de Ronda, un vin roșu sec, care nu e rău deloc. Corect. Și am primit tapas. Asta este Seranito, adică bread roll with pork, steak, tomato, pepper and ham. Și o muscă rebelă, care nu ne dă pace. E foarte, foarte bun. Delicios. Are ardei copt. Și ham din asta, de-a lor. Nebunie. Foarte bun. Și am mai luat un tapas. E o combinație între... E o combinație de creveți și porc. Deci, creveții cu grăsime de porc și cu gust de porc e nebunie, ce bun nebunie. Mergem prin parc. Vai, ce flori drăguțe! Uite ce flori faine! Tot de o floare pe aici. Paparații. Deci eu nu pot filma pentru că am cu mine un paparații. O gură de apă, dacă vrei, îți dau. E așa de frumos în parcul ăsta. Wow! Tot felul de indivizi înghesuiesc Da, sunt locuri așa de frumoase în Ronda, nebănuit de frumoase. Ai zice că Ronda e o localitate mică, dar de fapt... Ronda. Da, de fapt e foarte vastă. Da, acum ne îndreptăm spre cel mai tare. Deci ăsta este un loc de Bellevue celebru,
Dar acum este un fel de ceață. Da, vedem un pic Ceață. apusul. Da, e cețos. Nu știu de ce e așa. Parcă e într-un vis. Deci, parcă e un vis. Zău, pe cuvânt de șumina. Uite, Da, așa e wow, un ce vis. mișto filmează tău. Deci, efectiv e un vis. Good morning, people! Nu s-a dat jos de pe motocicletă încă. Doamne, ce priveliște. E reală. Și uite, sunt multe păsări care au cuiburi în stâncă. Da, uite-le. Dacă ai zoom sau... Da, da, uite-le. Wow! Uite, domnișoare îmbrăcate de pot tradițional. Dacă compari dimensiunile, îți dai seama, uite, cu casa aia, îți dai seama ce e imens, este foarte înalt aici, foarte mare. Și lumina asta așa moale, nu e o claritate foarte bună acum, dar are farmec. E un apus așa filtrat cumva. Apusul de Ronda. Vezi, ne uităm mai des la răsărit, că apusul ne vine oricum. Nu prea suntem noi oamenii răsăritului, noi Păi suntem da, oamenii hai să ne efortăm apusului. de acum, să avem zile mai lungi, că se scurtează viața, doamnă. Așa. Mi-am dorit locul ăsta, să ajungem încă o dată aici. Acum, chiar cu motocicleta, acum 10 ani ziceam că e o glumă. Da, Imposibil așa ceva. era un Alfons, zicea, du bist verrückt. Incredibil de frumos. Da. Și locul chiar este unic. Uite că l-am pomenit și pe Alfons, Dumnezeu să-l ierte și pe Cheluț. Da. Da. Oameni dragi. Într-un loc special, pomeniți. Foarte special. Aici avem un sentiment de deja vu, pentru că am fost acum 10 ani. Am fost și am vizitat arena de corrida. Și ne-a impresionat atunci taurul ăsta, statuia. Sunt minunate aleile astea cu flori. Am nimerit bine încă din punctul ăsta de vedere. Aici, cu flori. Da, la foișorul ăsta am fost acum mulți ani. Dar nu am prins apusul, era mai devreme. După, acolo e camionul, după stânga asta. Aici în stânga, după stânga. Și vezi, acolo e făcut un fel de camionet, o să mergi pe jos. Da, este. Da, acolo sunt ruine. Am văzut o grămadă de pisici. Și pe alea asta miroase foarte frumos, miroase tei parcă. Da, da. Gigi face poză la vaci. Da, știi cât costă una de asta? Cât? Una micuță, 115 euro. Am văzut și costă 75. Ei, Sunt și tauri. Asta e vitrina cu tauri. Ceva tradițional. Tot căuta Gigi ceva tradițional. Suntem pe pietonal. Foarte, foarte interesant și frumos. Am
partea aia către pod, către canion. Asta înseamnă că se închiriază sau se vinde. Nu, de asta îmi trebuie mie. Să-ți alegi un evantai să scapă. Îmi aleg. Bă, și nu-i numai 2 euro, uite. Deci chiar sunt ieftine. Uite, sub piața asta este o parcare. Suntem într-o bombă tipică spaniolească din Ronda și am comandat calamar. Așa se cheamă bala asta. Tot mers pe pietonal până am ajuns așa mai la capăt. Și ne-am oprit aici la bombița asta, că aveau afișat calamar afară, pe perete. Deci a venit calamarul. Cred că a fost tata calamarilor ăsta. Cum e, domnul Ghereghe? Sunt demolat, adică nu am crezut. E o chestie mică, nu, ăștia serioși. Da, ăștia au tapas serios, deci... Am crezut că e așa un tapas, o chestie mică, că încolo... Mai avem de învățat cu privire la cum să comanzi mâncare în Spania. Mamă. De atent când am văzut de toate. S-ar putea să fie mai scumpă. Nu, 10 euro era porția mare și 7 euro porția mică. După un pahar de bere cu care am udat calamarii de la localul de pe pietonal, am ajuns la hotel, cu gândul la această primă zi minunată și drumul cu serpentine până la Ronda. Au fost puțini kilometri parcuși azi, dar a fost o zi de acomodare cu Spania pe 2 roți. Mâine o pornim spre Tarifa.